Hei, înainte de a începe, nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu cele mai noi episoade de pe canal. Salutare și bine ați venit la un nou episod din Last Day on Earth pe canalul Game Over. Băi, cam așa arată baza noastră acum, după ce a fost atacată de hoarda de zombie și ar trebui să o reparăm cât de curând. Dar din fericire, când vin atacurile astea de zombie, nu ne dispar lucruri sau, nu știu, să distrugă alte obiecte, doar zidurile. Să distrugem și pe ăsta. Și hai să reparăm ce au distrus ei. Să vedem, avem... aici aveam ușa. Și lângă o să punem o fereastră. Să pun fereastră și aici. Ok, din nou fereastră. Și aici aș putea să pun o ușă. Dar în partea asta aveam iar ziduri. Băi, dar cred că le fac degeaba, pentru că le vor distruge din nou. Ok. Dar restul au rămas neatinse. Și asta în condițiile în care eu eram în bază când ei au venit. Dar n-am avut ce să le fac. Am folosit mitraliera să-i distrug. Și hai să vedem. Am mai colectat eu niște chestii între timp. Am mai fost să explorez niște zone. Da, și vedem că am mai găsit 4 bucăți de garnitură. Avem nevoie de una singură. Și vom putea face masa asta cu care vom putea crea arme. Avem și apă. Hai să verificăm dacă s-a mai făcut ceva blănci și pietre, bucăți de cărămidă. Ok. Să le ducem aici. Aici aveam bucățile astea de piatră. Lemnul era lângă, dar o să-l las aici pentru că îl vom lua și îl vom folosi cât de curând. Ok, hai să vedem. Aici aveam blănurile și cu funiile. Da, și mai avem câteva chestii de lăsat. Aici, hai să vedem în partea asta. Oh, n-am făcut ușă. Aveam impresia că am făcut ușă aici. Da, o să lăsăm așa, fără ușă. Să trecem direct. Da, nu știu unde aveam exact chestiile astea. Să rămâi aici. Ah, și mai sunt bucățile alea de... Aici? Aici poate. În fine. Mai e și bucata asta de lemn. Cred că totuși aici erau, dar... nu, în următoarea. Aici erau, dar e deja full. Și nu mai putem pune. Ok, hai să facem așa. Și bandajul e undeva în colț aici. Da, dar de asemenea e full. Băi, hai să luăm artefactele astea, nu știu exact ce sunt ele. Le vom muta separat într-un cufăr al lor. Cred că aici cu apa. Parcă mai avem câteva. Ok. Bun. Hai să vedem. Cu hidratarea stăm destul de rău. Cu hrana la fel, probabil. Popăm niște morcovi dacă sunt gata. Mai durează câteva minute. Să mâncăm de aici din cutia cu hrană. Cred că ajung doi. Da. Bun. Haideți să mai lucrăm la podea. O să iau toate bucățile astea de piatră de aici. Să luăm și câteva bucăți de lemn. De fapt, avem nevoie de
aceste bucăți de cupru, de fier, pardon, cărămizi de fier, ca să putem face acea podea de piatră. Ok, asta e destul de rău. Hai să vedem. O să luăm... Să le lăsăm atunci la loc. Să luăm cărbunele astea. Plus... câteva bucăți de minereu și le vom băga în furnal. Aveam deja 14 bucăți aici. Fix cât cărbune avem. Și hai să vedem cum funcționează. Da, din două bucăți se face o singură cărămidă. Hai să mai poate face din minereul ăsta, din pilitura aia de fier. De asemenea, o bucată de metal. Ok, păi hai să mai încărcăm atunci. Ok, și între timp vom pleca să explorăm o nouă zonă. Hai să ne lăsăm aici fierul și cu bucata asta de fier. Să vă donăm puțin chestiile și vom pleca să explorăm. Da, nu o să mai luăm mâncare cu noi. Să vedem arme ce avem. Avem chestia aia plus plus mitraliera. Altceva, uite, o să luăm ăsta totuși pentru lemne. Și cred că e suficient momentan. Dar hai să plecăm. De fapt, hai să mai vedem avem ceva pe aici prin avem hrană și apă, dar oricum o să fie la noi. Dacă vom avea nevoie. Și hai să vedem ce găsim. Ok, eventul ăsta cu pescuitul, dar încă nu am undița și nici nu putem construi prea curând. Alte chestii sunt... Sunt aici foarte grele cu roșu și nu m-aș băga pentru că n-am armură, n-am nici arme prea bune. Aș băga în schimb la o chestie portocalie, ori una dintre păduri, ori la motel, nu știu, hai să mergem la la pietre aici. Ne ducem instant și să vedem ce reușim să colectăm. Din zona asta. Sper să găsim bucata aia, să putem să ne facem propriile arme. Ar fi foarte tare. Atunci chiar am putea să ne ducem în orice zonă. O să folosesc întâi unealta asta, mai ales acum la început, că am viața pe full. Și ar fi bine să găsim cărbune. Ar fi bine să găsim cărbune sau direct bucăți de metal, dacă nu vom lucra și cu ce avem. Da, o să iau lemne și hrană. Altceva nu mai strâng, pietre sau fier. Da, destul de greu cu arma asta. Dar trebuie să lucrăm cu ce avem. Că stai mai slab un pic, de 40. Da, avem nevoie de skill-uri pentru a deschide acel cufăr. Băi, și pe ăsta o să-l... Asta o să mâncăm direct. Hai să le luăm mai întâi. Și vedem după aia la ce putem renunța. A, nu cod. Și vreau niște haine.
poate niște arme. Bun, și am făcut level up. Hai să ne alegem un skill. Să luăm asta cu fierul. Aș putea să ne builduim acum haine de mai puternice, mai rezistente, de fapt. Bine. Nimic bun acolo. Poți să-l batem cu arma de lemn. Și are un stick. Băi, nu știu la ce se folosesc stickurile astea. Poate mi spuneți voi în comentarii. Am nevoie de ele, le mai strâng. Am vreo 4 sau 5. Nu știu câte am reușit să adun. Avem viața aproape pe full. Uite, am găsit aici un nou box. Sper să fie ceva bun aici. Da, și găsim chestiile astea care chiar ne trebuiau. Hai să terminăm cu mâncarea. Chilacătul și lupa, băi, ar fi utile. Dar nu știu la ce să renunț. Hai că poate ne întoarcem. Da, o să mai folosesc unealta aia să distrugem copacii. Și da, să mai facem un loc în inventorii. Și asta ar trebui să se ducă curând. Nu mai avem spațiu pentru hrană. Da, putem renunța la lemne. Pentru început. O să le punem aici ca să ne luăm hrană. Ok, hai să ne mai luptăm cu niște zombii. Și ne-a dat acolo ceva damage. Și arma e aproape distrusă. Ar trebui să mâncăm o conservă de asta cel puțin. Și cred că voi folosi și medical kit-ul. Și în felul acesta facem loc la în inventory. Hai să mai găsim un copac. Nu. Nu, facem altfel. Băi, o să renunțăm la lemn, o să renunțăm și la ciocanul ăsta. Și să vedem dacă mai găsim un box. Dacă nu ne mulțumim cu ce avem până acum și ne întoarcem în bază. Să putem mânca. De fapt, trebuia să renunț la cutia de conserve mai degrabă. Ok. Bun. Asta cred că e ultimul cufăr de aici. Hai să vedem ce găsim în el. Băi, și o grămadă de chestii bune. Chiar o grămadă. Cred că o să mănânc carne și iau bucata asta de flex, care ne va fi cu siguranță de folos. Încă un cufăr aici. Ok. Nu luam rău pe coajă dacă n-aveam mitraliera. Hai să vedem ce găsim aici. Băi, ăsta clar ar trebui să fie ultimul cufăr, să bem berea. Da, și bineînțeles că are nevoie la toaletă. Mereu după fiecare bere, da, are nevoie de să se ușureze. Da, nu știu dacă să renunț la stick pentru șuruburi. Da, hai să renunțăm. Nu cred că e atât de util stick-ul acela.
A, nu, nu o să mai stau să mă bat cu el. Da, probabil nu mai e niciun, niciun cufăr. Și chiar dacă ar fi, nu mai avem loc în inventorii. Hai să ne întoarcem și să ne facem masa de arme. Da, am găsit ultima componentă de care aveam nevoie pentru masa de arme. O să mergem direct acolo. Avem nevoie și de un duș. Ok, hai să vedem. Bun. Și acum putem să ne îmbunătățim arma existentă. Da, să o modificăm, să... Da, putem să-i facem câteva chestii pe aici. Dar, cred că momentan sunt blocate. Și avem nevoie de acele schițe ca să putem debloca. Să vedem, aici avem nevoie de ceva, băi, nu prea. Nu avem nimic din ceea ce ne trebuie. Hai să mergem, hai să ne mai lăsăm din chestii pe aici. Ok, și astea. Și altceva, nu știu ce să lăsăm aici, cam atâta mai nu, mai e lupa. Ok, aici, ce să scoatem de aici? Hai să scoatem firele astea. Și vom pune șuruburile și bucata de flex. Ok. Să mergem în partea asta. Pe aici avem o chestie de lăsat. Aici tot una singură. Bă, aici nu avem nimic momentan. O să pun chestiile astea. Să vedem și în partea asta ce putem lăsa. Și mai avem două blând de vulpe, nu, de lup, dar una singură o putem, avem spațiu pentru una singură. Și hrana din nou e pe full. Hai să mutăm frunzele aici și blana cred că o vom duce tot în cufărul ăsta de jos. Cel puțin pentru moment. Bun. Hai acum să... Hai să ne facem un duș pentru început. Luăm de aici două sticle de apă. Ne facem dușul. Bun, hai să verificăm în furnal, avem 3 bucăți de fier. Punem apa din nou la strâns. 3 bucăți de fier, parcă avem nevoie de 10 pentru o placă din aceea de beton. Și avem doar 7 momentan. Ok, o să mai dureze ceva până le vom strânge pe toate. Ok, băi, blana ar trebui să o ținem pe toată într-un loc, da? O să o lăsăm și pe aici momentan până ne mai organizăm cu treburile. Să vedem și aici mai intră 5 bucăți. Și aici vreo 8.
Nu, era un pic mai jos. Ok. Mai să punem și piatra la locul ei. Și să mai ducem la prelucrat niște resurse. Bun. Am umplut din nou mesele cu materie primă. Hai să ne golim inventoriul. Aș vom pleca într-o nouă misiune. Dar tot pe zonă portocalie. Încă nu mă simt pregătit de ceva mai greu. Și hai să vedem, avem la noi arma aia care e aproape dusă. Să luăm o bucată asta de semn de circulație. Hrană nu cred că vom lua. În schimb, aș vrea să iau un medical kit. Cred că mai aveam aici câteva la hrană. Aba, nu. Parcă văzusem undeva un medical kit. Înseamnă că l-am luat între timp. Atunci... Bun, atunci o să-l iau pe ăsta mare. Dar o să iau unul singur, pentru că nu... Nu știu dacă avem nevoie de toate. Dar unul singur e suficient. La mâncare vom găsi pe acolo. Avem o armă. Avem... Hai să ne hidratăm și să mai... Ok. Așa, am putea și să halim ceva înainte. Plecăm cu forțele. Bun. Hai totuși să luăm doi morcovi la noi. Avem destule resurse. Și hai să vedem în ce zonă vom merge. Ar fi tare dacă ar apărea un event și cred că a apărut perfect, excelent. Mergem direct aici. Sper să găsim chestii bune. Aș vrea să facem totuși un vehicul. Ne-ar fi mult mai ușor să progresăm. Și hai să vedem ce găsim în zona asta. Excelența s-a distrus și arma aceea. Băi, și ăsta dă damage ca lumea, doar că se mișcă un pic mai greu, dar nu e o problemă. Eu zic că ne descurcăm. Hai să vedem ce chestii găsim aici. Bun, găsim bucata de metal, găsim 10 cărămizi. Ei da, ăsta da box. Trebuie să facem rost de niște hrană. Ca să ne revigorăm un pic. Vedem că stăm destul de prost cu viața. Uite, găsim aici două bucăți de... De plante. Așa, avem oricum morcovii. Hai să mâncăm unul, că ăsta ne dă mult la viață. 3 hituri și îl scoatem pe zombie din schemă. Acum mâncăm un morcove. Perfect. Hai să luăm funia, deși nu știu cât de utilă ne va fi. Băi, alte boxuri ar trebui să mai găsim.
Da, și avantajul acestui semn de circulație că dă la distanță destul de mare față de alte arme. Ok, hai să mai luăm ceva hrană. Mergem cu viața la 37 din nou. Alte chestii nu cred că mai găsim. În cazul ăsta ne apucăm să colectăm resursele astea naturale. Lemn, piatră și fibre. Și semințe. Semințele sunt foarte importante. Și ați văzut ce greu se fac acei morcovi. Durează foarte mult. De-aia trebuie să avem constant semințe să punem în pământ. Da, băi, am făcut o afacere destul de bună cu misiunea asta de vizitare a acestui... Nu putem să luăm nimic, o să mâncăm în schimb carnea. Și vom continua cu colectarea de resurse. Wow! Nu, nu, nu. Nu, mersi. Nu mă bag cu tine. Deși am fi putut să scoatem mitraliera și îl terminam. Dar chiar dacă l-am omorât, n-avem loc în inventorii pentru alte chestii. Bun, a venit și dealerul în zonă. Dar nu ne interesează momentan. Hai să mai băgăm ceva hrană. Dar dacă va fi nevoie, vom folosi și medical kit-ul pentru viață. Dar deocamdată ne ținem din mâncare. Hai să mai lutăm chestii. Vedem, avem 10 semințe. Avem și pietre, mai greu cu lemnul. Așa are nevoie de un... De un tool pentru a colecta alte chestii. Altceva nu avem... Nu avem ce. Da, și cred că îl vom face. Da, cred că îl vom face pentru că mai avem nevoie de lemn și de piatră. Faza e că nu prea mai avem spațiu în inventory. Dar hai să facem întâi pentru lemn și după mai vedem. Ok, hai să-l construim. Da, e bine că atunci când tăiem copaci, facem și experiență. Odată cu experiența vine și levelul și odată cu levelul deblocăm chestii noi din joc. Da, și probabil când nu mai avem spațiu, da, trebuie să găsim o cutie și să mutăm acolo lemnul. Hei, micuțule, o să te iau, chiar o să te iau. Bun, trebuie să renunțăm la ceva, probabil la piatră.
sau la funie. Da, hai să renunțăm la funie. Da, o să mai tai un singur copac. Bă, deși bucăți de piatră nu prea am văzut în zonă, probabil că nu sunt. Bun, uite, mai găsim o bucată de asta de pânză. Băi, în cazul ăsta, hai să ne întoarcem. Da, o să luăm lemnul. Și hai să luăm și funia și renunțăm la unealtă, că o facem oricând din resurse. Da, și ne întoarcem în da, nu cred că e piatră pe harta asta. Și ne întoarcem în bază. Acolo o să ne luăm și hrană și ne va crește și viața. Avem activat o chestie cu... Ne crește cu 5% în funcție de cât stăm în bază. Ok, hai să vedem ce resurse am mai reușit să adunăm. Avem o piesă din motor. Oh, și avem nevoie de 20. Băi, destul de mult. Da, destul de mult. Am papirusurile astea pe aici. Ok, hai să vedem în zona asta o să lăsăm arma. Și canistra. La medical kit-ul nu l-am folosit din fericire. Ok, aici lăsăm bucata de pânză și cam atât. Aici vom pune șuruburile. Aici vom pune acel... Sau mai jos. Aici punem garniturile. Partea asta punem o bandă izolieră. Aici ar trebui funia, dar nu știu dacă mai avem... Da, nu mai avem spațiu. Aici o să punem bucățile de metal. Ok, semințele le vor duce la plantat. Mai avem și niște piatră pe aici. Ok. Medical kit unde l-aveam? Cred că în zona asta. Stăm aici. Hai să ducem și cățelușul la el Ok. Avem din nou... Oh, cât de drăguț e! O să-i punem numele Husky. Husky. Bun. Da, și acum avem 3 cățeluși. Da, și când vor crește mari vom vedea ce abilitate are fiecare. Ok, hai să vedem ce mai avem aici. Semințele trebuie puse la plantat. Sper să avem suficient spațiu pentru ele. Și nu prea avem. Da, vom pune cât e loc. Ok, și ne mai rămân câteva resurse pe care nu știu cum le vom, unde le vom depozita. Să pun aici ceva lemne. Da, pietrele le-am pus deja acolo. Ok, și... Da, să le pun pe aici deocamdată.
Vom vedea ulterior cum ne organizăm. Ok. Cred că mai putem face două bucăți de podea. Și... Da, hai să luăm de aici. Ok, și mai aveam... Ar trebui să avem... trei bucăți. Dacă nu avem trei bucăți, facem una singură. Da, le avem. Ok, hai să vedem. No, cred că una singură putem face. Mai avem nevoie de 5 bucăți de piatră. Hai să vedem dacă le găsim. Da, cred că erau pe aici 5 bucăți. Da. Bun. Ok. Băi, cam atât cu episodul de azi. Eu sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Everything changes.